Bun venit în a doua parte a călătoriei noastre despre lumea invizibilă a influențelor energetice. În primul episod am demistificat existența demonilor ca forțe de vibrație joasă prezente de-a lungul istoriei și am explorat perspectiva lor din scripturi și taine străvechi. Acum, întrebarea devine personală. Eu am atașat astfel de demoni? Cum pot recunoaște că am atașat un demon? Vom explora semnele subtile și mai puțin subtile, mecanismele prin care aceste influențe se ancorează și modul în care ele pot prelua controlul din interior chiar și asupra ta. Rămâi cu mine, pentru că ceea ce vei descoperi te poate ajuta să înțelegi multe aspecte inexplicabile din viața ta și poate chiar să-ți schimbi percepția despre tine însă. Cum interacționează demonii cu noi? Mecanismele invizibile ale influenței malefice. Acum că am stabilit realitatea acestor forțe în planurile subtile, este esențial să înțelegi cum anume își exercită ele influența asupra ta. Nu este vorba despre simple sugestii sau ghinion, ci despre mecanisme energetice și informaționale complexe, adesea invizibile, dar cu un impact adesea devastator asupra vieții tale. Vom vedea care este poarta de intrare a lor și ce mecanisme folosesc pentru a se atașa și a te manipula. 1. Poarta de intrare. Breșele din câmpul tău energetic și emoțional. Aceste entități sau forme gând cu vibrație joasă nu pot pătrunde pur și simplu în aura ta, dacă ești puternică și echilibrată. Ele caută cele 3 puncte de vulnerabilitate, fisuri în scutul tău energetic. Aceste breșe apar când a. Vibrația ta scade dramatic, stresul cronic, frica intensă, mai ales frica de moarte sau pierdere, furia reprimată, tristețea profundă, traumele nerezolvate, viciile și dependențele, droguri, alcool, jocuri de noroc, pornografie, slăbesc aura, creând goluri energetice. Acestea sunt ca niște invitații deschise pentru entități. B. Păcatul și lipsa de iertare. Din perspectivă religioasă, păcatul creează o deconectare de grația divină, lăsând un gol spiritual. Lipsa iertării față de tine sau față de alții ancorează energiile negative dense în corpul tău energetic, transformându-te într-un magnet pentru influențe similare. C. Jurăminte și blesteme ancestrale. În unele tradiții, se crede că blestemele sau jurămintele făcute de strămoși pot crea tipare energetice negative care, atenție, se transmit pe linie genetică, slăbind anumite familii sau indivizi. Aici se simte o greutate, o povară ce nu ți aparține, dar pe care o duci. 2. Mecanismele de atașament și manipulare. Câmpul tău de bătălie. Odată ce o influență negativă găsește o poartă deschisă, ea încearcă să se ancoreze. Acest atașament se întâmplă la nivelul câmpului tău auric, la nivelul chakrelor, centrii tăi energetici, sau, în cazuri extreme, poate viza chiar și corpul fizic sau mental. Haideți să le abordăm pe rând. A. Manipularea gândurilor și emoțiilor. Demonul nu te controlează ca pe o marionetă, dar îți injectează și amplifică gândurile și emoțiile negative pe care le ai deja sau le-ai avut. Este ca o șoaptă constantă, o voce interioară care amplifică îndoiala, frica, invidia, disperarea. Aceasta este o formă subtilă de posesie mentală, nu fizică. O informație mai puțin știută. Din perspectiva neuroștiințelor,
Aceste șoapte pot fi interpretate ca activarea unor rețele neuronale subconștiente legate de traume sau credințe limitative. Entitatea nu creează gândul, ci amplifică frecvența neuronală a tiparelor negative deja existente, făcându-le să devină dominante. B. Drenajul energetic, parazitismul. Aceste entități se hrănesc cu energia ta vitală, în special cu energia fricii, a suferinței și a furiei. Simți o oboseală cronică inexplicabilă, o lipsă de motivație totală, o senzație de vid interior, chiar și după odihnă. O informație mai puțin știută. Conceptul de vampirism energetic în ezoterism este legat direct de acest drenaj. Anumite entități nu sunt demoni în sensul clasic, ci pur și simplu paraziți energetici care se atașează de câmpul aurit și sorb energia vitală, lăsându-te epuizat. C. Blocaje informaționale și distorsionarea realității. O influență demonică poate crea distorsiuni majore. Îți poate bloca intuiția, îți poate altera percepția, făcându-te să iei decizii dezastruoase sau să te simți constant confuză, ca și cum un văl gros ți-ar fi pus pe ochi. D. Afecțiuni fizice și spirituale. Unele boli inexplicabile, dureri cronice, probleme de somn, coșmaruri repetate sau senzații fizice ciudate pot fi manifestări ale unor atașamente energetice. Semne că ai putea avea un demon atașat, un autotest subtil. Multe persoane se întreabă: eu am atașat astfel de demoni? Nu vorbim neapărat de posesii spectaculoase, ci de influențe subtile care îți pot sabota viața. Iată câteva semne care pot indica o prezență energetică de vibrație joasă. A. Schimbări bruște de dispoziție. Treceri rapide de la bucurie la furie sau o tristețe profundă, fără o cauză aparentă. B. Oboseală cronică neexplicată. Te simți constant epuizată, chiar și după odihnă, ca și cum ceva îți absoarbe energia vitală. C. Gânduri negativiste recurente. O voce interioară care te critică, te îndoiește, te îndeamnă la autosabotaj sau la acte impulsive contrare naturii tale. D. Coșmaruri repetate sau vise agitate. Experiențe nocturne care te lasă epuizată și speriată. E. Probleme de somn nejustificate, insomnie, treziri frecvente, senzația că nu te odihnești niciodată suficient. F. Deconectarea de la divinitate, spiritualitate. O apatie bruscă față de practicile spirituale, rugăciune sau un sentiment de gol spiritual. Ghinion persistent. O serie de evenimente negative inexplicabile, blocaje constante în plan financiar, relațional sau profesional. Dependențe inexplicabile. O luptă continuă cu vicii sau obiceiuri destructive pe care simți că nu le poți controla chiar dacă vrei să te eliberezi. Repulsie față de energia pozitivă. O iritare sau rezistență la tot ce este bun, luminos, la persoanele fizice sau la locurile sacre. Anxietate și frică nejustificate. Sentimente constante de neliniște, panică, fără o cauză logică în realitatea ta. O informație mai puțin știută: adesea aceste entități de vibrație joasă se atașează de chakra plexului solar, centrul emoțiilor și al puterii personale. O senzație constantă de gol sau de fluturi în stomac, de teamă inexplicabilă centrată acolo, poate fi un indicator. Câți demoni are în medie un om atașat de el? Nu există un număr mediu fix, măsurabil. Aceste influențe sunt mai degrabă forme gând, tipare energetice
sau chiar entități minore care se atașează de anumite breșe vibraționale. Depinde mult de vulnerabilitățile individuale, de traumele nerezolvate, de nivelul de conștientizare și de practicile de protecție energetică. Practic, fiecare dintre noi poate avea la un moment dat una sau mai multe astfel de atașamente energetice care ne trag în jos. Iată o altă întrebare interesantă. Demonii sunt doar atașați de câmpul tău sau pot prelua controlul din interior asupra ta? Cel mai adesea sunt atașamente energetice care influențează gândurile, emoțiile și deciziile. Controlul total, adică posesia demonică, este un fenomen rar și extrem, care se manifestă prin preluarea fizică sau mentală a corpului de către o entitate majoră. Este o diferență crucială. Majoritatea oamenilor se confruntă cu influențe, nu cu posesii. Însă, dacă influențele sunt lăsate să se acumuleze și să se fortifice, ele pot duce la o stare de întunecare a conștiinței, unde liberul arbitru este serios compromis. Influențe ereditare și atacuri energetice. Există așa ceva? Demonii se moștenesc? Nu demonii în sine, ci tiparele energetice și vulnerabilitățile emoționale. Trauma nerezolvată dintr-o linie ancestrală, jurămintele vechi sau blestemele pot crea breșe genetice și energetice, prin care influențe similare se pot atașa de-a lungul generațiilor. Această moștenire este mai degrabă o predispoziție energetică la anumite atașamente. Informație mai puțin știută din perspectiva spirituală, jurămintele de sărăcie, celibat sau supunere oarbă făcută în viețile anterioare sau de către strămoși pot crea programe subconștiente care te blochează în viața actuală, făcând ca anumite entități să aibă drept de acces la câmpul tău energetic pentru a menține acel jurământ activ. Iată o altă întrebare interesantă. Poate cineva să-ți trimită demoni și aceștia se pot atașa de tine? Da, există conceptul de atac energetic intenționat, așa numita magie neagră sau blestem. Acestea sunt forme gând sau entități dirijate care caută să se atașeze de o persoană. Ele exploatează aceleași breșe energetice despre care am vorbit. Ele funcționează prin încărcarea energetică negativă a intenției și trimiterea ei către o țintă. Informație mai puțin știută, iar și fără o intenție conștientă de magie neagră, invidia puternică și resentimentul profund al unei persoane pot crea un egregor negativ care, dacă tu ești vulnerabilă, se poate atașa de câmpul tău energetic. Acestea sunt atacuri energetice inconștiente, dar la fel de reale. Dacă da, cum este corect să procedezi? Îi trimiți înapoi sau îi trimiți acasă la ei? Ideea de a trimite înapoi este o capcană a ego-ului și a vibrației joase. Răzbunarea energetică te coboară la același nivel. Calea luminii este diferită. Transmutarea și trimiterea la sursa divină. Nu te lupți cu întunericul, ci aduci lumină. Vom aprofunda aceste aspecte în partea a treia, când vom vorbi despre protecție și eliberare. În concluzie, ai explorat acum semnele subtile ale influențelor energetice și ai înțeles că ele se manifestă adesea prin acele aspecte inexplicabile din viața ta, prin tiparele energetice moștenite sau chiar prin atacuri subtile. Nu ești singură, iar aceste manifestări nu sunt o condamnare, ci un semnal de alarmă, o invitație la acțiune. În partea a treia și ultima a acestei serii vom dezvălui cele mai puternice arme spirituale pe care le ai la dispoziție. Vom vorbi despre soluții concrete, de la postul care curăță spiritul la algoritmul divin folosit chiar de Isus pentru eliberare. Vei afla cum se simte eliberarea și cum să-ți protejezi spațiul energetic permanent. Pregătește
Pregătește-te pentru o transformare reală. Ne vedem în episodul final.